room and ordered me to take them out separately and shoot them. But they said no. They wanted to die together. Atunci au spus nu, că vor să moară împreună. Elena Ceaușescu a decis să moară împreună cu soțul ei. Dacă vreți să ne omorâți pe amândoi, împreună. Nu. Și atunci am cerut acelui ofițer. Then I asked the officers to grant them their last wish, to be shot together. Nu a durat mult până au fost legați și duși la locul execuției. La mei să le deplasăm în jur de 6 pași. I ordered my men to set their machine guns on automatic fire to make sure we wouldn't miss. La foc automat, ca nu cumva să ratăm tragerea. I fired 29 cartridges in 3 rounds. The first one hit Nicolae in the knees, and the second in his chest. And the third round hit Elena Ceaușescu. Următoarea rafală a fost asupra Elenei Ceaușescu. Legenda spune că Elena își regretă ultimele cuvinte. Ceaușescu years is the monster palace which, now completed, dominates Bucharest.